Spre cielo chemare se aude răsunând, Regele și-a trimis Fiul ca o jertfă pe pământ. A venit ca să moară pentru al nostru păcat. Cine crede în El e salvat. Vom răspunde la chemarea Regelui și vom merge să vestim mesajul Lui, ca să știe oamenii pământului, salvarea e numele Lui. Vom răspunde la chemarea Regelui și vom merge să vestim mesajul Lui, ca să știe oamenii pământului, salvarea e numele Lui. Dinspre cer o chemare se aude tot mereu, ca să fim lumini în lume spre slava lui Dumnezeu. Să umblăm în dreptate, cuvântul să-L ascultăm, pe Hristos ni să-L arătăm. Vom răspunde la chemarea Regelui și vom merge să vestim mesajul Lui, ca să știe oamenii pământului, salvarea e numele Lui. Vom răspunde la chemarea Regelui și vom merge să vestim mesajul Lui, ca să știe oamenii pământului, salvarea e numele Lui. Dinspre cer